Și ne revedem. Cu bine. Nu? Cam așa ceva. Hai, frate. Hai, frate. Poți să intri, da, frate? În ce, da? Da, înțeleg. Băi, da. Tatu! Mm. Vă cineva asta. Hai, frate. Vă cineva pe aici, vezi? E cineva, da. Bă, tati, dar nu știu la ce calitate filmăm. Cred că filmăm nasol. Uite, ia, cățelul. Unde? Uite acolo. Căței? Căței. Bă, Da. e frumos? Da, dar poți pun dinozaurul înapoi? Înapoi unde? La mașină. Mai stai un pic. Ne doimim. Bă, tati, nu putem să dormim aici, aș merge în altă baltă, da? Ok, Merge în altă baltă, da? ok, hai să plecăm. Hai, așteaptă-mă. Noi și la... Căbănuță, avem căbănuță, tata, avem pescare, avem de toate, da, frate? Ia uite, văd la ce mici și la ce mari. Uite, cortul e cort. Hai, băieții, îi rupem fâșul. Îl rupem. Uite aici, George, Ciprian. Hai să oprim o leac la ei. Acum? Da. Avem și paturi. Dar ce facem asta, masă? Punem lăpticul pe măsuță. Hai că avem și... De ce nu avem o televizor? Vai, televizor mai vrei? Ai, dar ce bine stau eu, frate. Eu zic, stă bine pe aici. Da. Stăm regești. Da. Tatu, poți faci? Hai că e bine. Acum, frate. Să bei? Imediat, bă. Ok, Uite, mă forțează să beau. Ce să beau? Dă-mi să beau. bele, bei. Ia, dă-mi o beri. Acum. Hai, dă-mi o beri. Asta? Da, asta. Ține camera ca să o desfac. Bine. Bă, Te-am făcut eu. mi-ai făcut-o, frate. Am făcut așa. Ai făcut așa? Da, Hai, noroc, băieții. Și să îl dezmembrăm. Nu? Bă, frate, stai cu un fiș. Hai, bă, tati, pe la prieteni. Hai să mergem pe la ei un pic. Băi, nu vor să ai, frate. Băi, tata. Dar de ce ești rău? nu ți-am vrut. N-ai vrut, bine. Te-am păcălit. Unde dormi seara asta? Pe aici. Bine, bine, bine. Aici. Gata, tata, fii cu minte, te rog. Andrei. Ia uite. Da, tata, da. E greu, e băieț, a? Nu, pe prut. Pe prut eram. Hai să... Pe prut. Noiembrie. Bă, Să mănânci, frate. bă, Tot acolo. bă, Tati. bă. După pește. Ce faci? Ce faci? Și că pescui pe noapte. Da, mă, da. Da, mă. Apare pe YouTube, mă. A? Apare pe YouTube și el. Când crești, la 15 ani te uiți. Să vezi unde te-au adus tate. Mai are. O acord de părinților. Da, frate, dar n-ai treabă. Asta îl mănâncă în cap, îl mănâncă. Uite.
Așa știi unde? La Oprișeni, nu la Oprișeni, la Chipărești, când treci podul? Dar nu treci podul. Pești. Și dispozitoria. Da. Cobor din asta și stegularul? Da. Bă, măcar e bine. Măcar e bine. E bine, e bine. La ce? Da, pe da, 6 de grame. Trăiască David, că mi-a dat cardul. David de la P32. Gata, am pornit camera. Trebuie să fiu atent și la, știi? Și la telefon și la... Nu spui că nu e așa. Îs pregătit. Ha. Ce facem noi acum? Stai, explic mai întâi. Păi, fac un grătar. Așa. Știi alt grătar? Dar ăsta, grătarul care îi, câte picioare are? Cel mult 2 picioare. Vai, dar ce soluții șmechere ai. Asta e soluția de la mine. Un Bă, mic, dacă mănânc un mic azi, zbos. eu zic că mâncăm. Bă, dar e șmecher, frate. Ce vorbește? Că... Acum nu mai poți să mă oprești? Ar trebui să oprească de mult sunt. Bă, dar nu știi să-l oprești, că nici eu nu știu să-l opresc. Văleu, văleu. Dă-l în partea aia-altă. Bă, dă-l în partea aia-altă, dacă nu... Dă-l în partea aia-altă. Și-a dat drumul? Așa? Ce are? Nici eu nu știu, frate. S-a oprit din bun simțoare? Din bun simț. Trebuie să oprească singur, nu? Bă, frate, ăștia sunt prea mari, nu știu cum o să ardă ei, dar o să vedem noi. O să vedem noi. Nu mai porni că-i belea. Ar pot să mă abține. Au! Am de la filetate. Bă, ai grijă, poate mai bubui în mână. Asta-i, Otalea. mai făcute din om, măi. Bă, oprește-le cât sari gazul. Nu? Și se mai fac de aici. Nu știu. Atât, bravo, bravo. Na. Gata, atât. Nu merg să gaz, e de la ei. Gata, ia. Șeful ce Uite, face? poate e foc, Poate ia foc, da. Șeful, facem grătar? Bine. Bine, facem cârnați. Apă. Băi, Mihai, Ha. fă-mi o poză sculată. Nu? Băi, dar chiar în halul ăsta, Mihai, de unul mai e treabă. Bravo. Tu atunci cine? Ia. Ia. Băi. Vedem cât are. Ha, rec. Așa, bravo. Ai pus apă? Da? Mi-ai trebuie. Bravo. Așa nu. Hai, tata, ne fac și pozele pe aici. Mai trebuie murincă? Ui. Puțin eu. Mă scuzi că îți bag farul în ochi, da? Trebuie să fii iluminat și tu. Hai, Mișule, dai. Mai sus. Dar vreau să vă fața, așa, 2, 3 și 1, 2, 3 poze, 1. Nu mai ține lumina asta. Așa, gata. Mersi. Să-te lea cu cofilaș. Vină lângă tata aici. Vină lângă tata. Hai, Stai la poză, stai la poză. hai, așa, 2, 3 și, hai. 1, 2, 3 poze, bun. Bravo, tata. Ai cântat? Am. Bravo. Unde? Aici e, frate. Hai cu probleme. Dacă îmi pui ce o pește, Eu deja să pe... Trage fermoarele. Bă, dar nu-i bun așa cum ai tăiut în Te tai în scoici, să știi. Da. Deci fii atent. Mi-am asumat. Stai tata, că o să... Hai, tata, nu mai dai Îl mult. dai jos și îi dai Bă, jos tate. aici, da? Da, da. Hai. Să nu-mi dai de pământ, te rog eu. Ok, haideți. Hai, du-te. Du-te singurel. Și o poză așa. Hai, du-te singurel, hai. Bagă-te leacă vreo 2-3 metri în apă. Îi dai piciorul jos de la bot și îi dai drumul, da? Bravo, Mișu. Mulțumesc. Băi, Mihai, Da. îmi pare rău, dar
așa că tu nu mănânci pește, aia nu, numai să-l prinzi, da? Hai, dă drumul de la bod la fermoar. Stai tata, înapoi că o să aluneci. Ajunge. Eu zic să te duci mai încolo. La mijloc. Hai, dă drumul la fermoar. Ce faci, bă? Mănânc. Bravo. M-a plouat ceva. A plouat? Dă un film. Da, plouat ceva la pixelul meu. Toată-l, mă. După un drill. Stai așa, că nu te vezi la față. Stai ca să dau lumina dacă vrei, dacă nu mai în față. Așa, ăla-i. Auzi cât e ceas. Bă, frate, deci la ora asta să prinzi așa un pește, la ora, să spun că e 12 noaptea, abar n-am cât, na, Ține asta. deci una peste alta, nu știu cât e ceasul, nu știu, Tată, e bun. Bravo. nu am nimic de spus, într-un loc atât de, na, e pescuibil locul, dacă asta e posibilitatea asta, să prinzi un pește într-o coadă de baltă, că nu pot să spun alte cuvinte, adică, na, balta e foarte populată, dar nu este chiar cea mai accesibilă locație. Bă, se merită, frate, să ai așa un drill cu un pește de... Eu zic 8, dar pește au avut 12, poate au avut 10, poate au avut... Na, poate a fost De apă, tata. a fost cântărit. Tată, mă bea la apă. De apă de acolo. Se merită așteptare, adică se merită tot ce a fost de Cale. Acolo. așteptat, adică... Da. Pește, eliberare, o să se vadă și în videoclip. Cât faci? Na. Una peste alta se merită să mai vii la bărzi din astea, cel puțin eu nu. Cât faci pe acolo? Ăla-i, nu? Am închis. Stai ca să bei apă. Tată. Poți să stai de acolo și vrei tu. Stai un pic, tata, stai un pic. Ce, pe a meu? Da, frate, da. Gata, mâlinează, dar încet. Hai. Ține asta tu dacă vrei. Filmează tu cu asta. Hai, frate. Hai, frate, hai. Hai, Mihai. Știi că e a lui, dacă e a lui, e a lui. Da, frate, e a lui, de hai, ajută-l. Ține tu lanterna și mă bag în apă, aia e. Au! Au. Nu mai, filmează camera. Ține ca aia, lanterna. Na asta, frate, tu. Robert, nu mai filmat-o, lasă că filmează pe cameră direct. Ia asta, ca să mă bag eu în apă. Ha. Mihai, descalță-te. Da, frate, da. Băi, vârful sus, așa trebuie. Așa, hai. Așa. Mă bag eu în apă, hai, dar ține vârful așa și mâlinează. Hai, Mihai. Hai, dar vârful sus, tata, vârful sus. Da, dic. Stai așa, băț aici, între picioare. Așa, și mâlinează, da? Îi dai greu. Eu, frate, ce vrei? Tu te bagi în apă. Ce vrei? Asta este, hai. Hai, frate. Tot de la. Pe vârful sus, Andrei. Așa, hai. Dai eu leac mai în spate, Ștefănuț, dacă așa, știi? Hai, tata, hai, adul. Vârful sus, tata. Vârful sus, tata. Cum sus sau jos? Hai. Hai, așa, hai. Hai că l-ai dat departe. Știu, nu pot. Hai, tata, hai, spun. Mai trebuie să iei. Ce nec? Hai, tata, hai. Nu intra să mai țin și pe Ei. Ia, stai un pic. Stai un pic? Gata? Nu stai, dacă nu stai, nu stai. Vârful sus, tata, da? Da, vârful sus. Da, dau. Hai. Mâlnează. Dă-ți mai aproape cu lanterna. Hai, Mihai! Mâlnează. Vino cu a. Ia vino cu a. Să pleacă pește. Ia mâlinează, leacă. O e acolo? Ia mâlinează, leacă. Mâlnează. Dar nu mai e așa. Pește. Eu cum să mă bag eu peste el. Mâlnează. Lasă-l să sântă.
Hai că ajungi la mijloc și E mare. Mai mare ca al meu, frate. mai mare, e? Da, e mare. Mânează. Te ajut? Dacă vrei să te ajut, îți spui, da? Nu, lasă pe. Păi, Poți să-ți molnează. Dă-te dacă mai în spate, Andrei. Nu trebuie Andrei? ajutor. Andrei, dă-te dacă mai în spate. tata, hai! Vârful sus! Vârful sus. Vârful sus. Așa. Așa, bravo. Mânează acum. Lasă vârful sus. Andrei, dă-te dacă mai în spate. Hai că eu fac și mai greu, hai! Da, Andrei, lasă vârful sus. Lasă. Așa. Andrei, Așa. hai că eu fac și mai... Eu fac și mai greu, hai! La cât este departe, tatu? Mânează. Mai am un pic. Mânează. Mai am Ține vârful sus. Dar nu tremur deloc, ei. Șarpele! Șarpele! Acolo, bă, băiat. Ține vârful sus. Ține vârful sus. cum? Uite așa. Așa. Ce ai pus? Ai prins-o? Ce are? Ten, eu scrii ten. Ten? Nu știu, dar să văd după aia. E, oricum e bătăios. Da, e Placă ceva snică. pește. Dar mai strânge ulea cu frâna. Ia, bagă-te. Dar n-ai cum. Nu. Nu, lasă. Dacă e prea mare după aia... E prea mare, nu. Lasă, nu. Băi, frate. Băi, Mihai! Ești bine? Stai așa, ia ca să te ajut. Hai, dă-i. Ești bine? Băi! Ține vârful sus, așa. Las că îl susțin și eu, îl ajut un pic. El ar să dea. Mânează. Și acolo. Ce se întâmplă acolo? Băi, Mihai, nu... Da. L-ai luat, da? Acum mânează tu. Dă-i până la capăt. Hai, lasă. A luat-o? Da, cui? Băi, Mihai! Hai, da! Hai, mai mânează un pic, tata! Las că mi-a dat 1000, el gata, de acum au prins peștele. Băi, Ai grijă să nu cazi de pe podețul ăsta ce mai este. Mai mare ca tău, Mișu? Băi, nu știu dacă e mai mare. E mare, și ăsta e fain. mi se pare că e și al meu. Care e? Ia. Doar că acum trebuie aia dată pe dedesubt. Stai așa, un pic. Numai că... Băi, dar Andrei. și ești tot pe dreapta, ei? Bă, Mă băiatule. uitam eu, zic, băi, ceva e în regulă, stai că nici nu mai înțeleg acolo. E spate, e tot firul sau? Alea, frate. Ui! Hai, frate. Am luat odată pește când am mers cu asta, băiată, când am mers. Tot timpul ai luat. Bă, n-ai voie să-l pui jos. Așa. Ia una. Stai, alea, frate. Băi, nu crede. Băi, băiatule. Și-al meu, e. Bă, băiatule. Nu? 10. Hai să vedem asta să cântărim. Bă, băiatule. 10 are. Pește supărat. Nu dacă la fermoar. Bravo, Andrei, Andrei. Bine, mă. Andrei. Ui, nu ți sum. M-a udat! Ui, nu ți sum? Nu, Păi n-are cum, pe vezi. m-a udat! Peștele asta prost. Nu jurai, frate. Ia, ia. Șacalul. Ai grijă, Mișu, pic, să nu se zbată să ții. Și l-ai prins de coadă, nu? Dar mai e ăla scos din... Ba da, sau. Poate te ajută mai mult. Ia. Hop! Hop. Moment, frate. Moment. Ai de capul meu. Nu mai scăpa ăsta 1000 de ani. Bot grosă e. Îți dai seama că se întărește de câte ori îi prinde. Ei, na. Bă, dar și pește. Tu nu video. Gura ruptă, frate. Bă, băiatule, bă. Așa, o de asta. Mare 3 încercări.
pești. Stai așa, tata, scoate asta o leacă. Păi cât am la pește mare? Bravo, Andrei, ăsta e Spune, peștele leacă tău asta care așa, l-ai prins ha? tu. Merge? A, s-au agățat în Felicitări. căcatul ăla. Sus la mâncare, e foame. Acum băiatul. Bă, băiatule, bă. Ce sunt căceți sau ce? Nu, bine, că râdeai de Ștefan, că ai făcut și tu baie. Nu? Ia, măi, frate. După, la 3-lea, faci băiete baie. Haine. Number Da, one. asta e bun, foarte bun. Cel mai mare pește este să vedem de câte kilograme l-ai prins tu. Sunt discuții. Ăla-i. Așa? Da? Da, frate. Bă, băiatule, bă. Stai să văd eu prima oară, da? Tatu, Ia, Andrei, să vedem de câte, cât este greu? de câte e, mă? 10, 700. 10-700? Bravo, tată, faci poză. Andrei. Alagdadode, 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 alagdadode. Hey, Baba, dă-mi cabipade. Să dă-mi fritot. Ce? Ia-l! Ia-l! Ia-l, tată! Ai! Aia e, mă. Mă discut eu acum, frate, nu știu. E, frate, nu știu. Eu în apă nu mă bag. Mă bag jos, dai seama. În apă nu mă bag. Chit că e mică apă, dar nu mă bag în apă. Dacă nu-l prind eu, nu mă bag. Mamă, dar unde-i bus, frate? Din partea aia, frate. Da. Nu mi le agăț pe astea două. Păi, eu sper că nu. Gen. Și nu, că era în partea aia, e maxim. Căutălea unde, frate? E la tine. Dacă începi să iei la mine, înseamnă că e la mine, pe acolo. Dacă începi să iei. Căutălea. Dă și o zi de jos, așa. Pune miciocul să-ți dau. Ha? E acolo. O leau eu, o leau eu. Îl iei tu? Aha. La ce e? La ce? La boilesul ăla? La boilesul ăla? Da, băi, da. Bă. Da, schimbă, îmi pun două, ești nebun, dar ce stau așa, departe. Ia-l. Încă e plecată? Hai, mamă. Cum îmi dai băță, frate? Abia aștept și eu de astea. Dar nu te mai vede camera aia. Ha? Nu te mai vede camera. Când vin, nu opresc. Dar nu opresc, că lăs așa. Uite la, când vine. Mai e în față leac, de băț.
L-ai luat? L-ai luat? Bine, bă! Bine! Bine, rață! L-am băgat, mi-a ieșit șacul din gură. Pe bunii? Aha. Hai, am mare bulan. Stai, ți arăt acum. Bine! Bine acolo, rață! Bravo, rața! Ei, eu încerc să filmez, dar nu prea... N-ai. Banan, mani. Dar filmez după aia, știi, gen. Că am și pe mal acum. Motor aveți? Da, am și eu de astea, dar nu... I-am pus acum boiles și cu pop-up și cu porumb. Acum se vede. Se vede și tu, se vede și peștele. Cât și cum se vede peștele, habar n-am, dar... Cred că un șapte tot are, nu? Da, da, are. Dar vreau și eu de asta, frate. Nu de asta, măcar un pește vreau. Nu are 7. 5. Ce cu tine? Băi, nebune, e să ai până în 10 are asta. Nu are 10. Bă, are peste 5 ăsta e. Nu cred. Are peste 5, ești nebun? Ce cu tine? Are peste 5 ăsta ca popa. Nu crede, frate. Băi, are peste 5 ăsta, n-am cântare acum ca asta. Acum am eu. Hai să vezi acum. După aia am să fac și o poză. Dacă reușesc să ridic. Ca 12 kg, n-am reușit să ridic. Ăla de 12, când am vrut să fac poză, nu am reușit să fac. Când am să ridic, nu puteam, frate, să ridic, ești nebun? Da. Băi, mă chinea să ridic și nu puteam să ridic, am zis că eu nu mai fac poză cu el. Gata, dă-l în balt și gata, asta este. Nu reușea să ridic, frate. Și o să băieți, ăsta e mare, n-ai cum să faci poză cu el, cam greu. Asta să mai fac poză cu, gen poză, nu vorba vine poză, că îți cu peștele aici. Oh, acum faci urât, faci. E mare, ei, e mare. Frumos. Pe cameră nu se vede așa mare, dar e mare. Are bine. Peste 7 are, sigur. Are peste 7 asta. Da, du-te morții, mătii. Băi, nu juravi. Da, și moșchi patru el. Stai așa. Hai să-l pornim. Lasă, că mai știi tu după sine. 0, da? Așa. Ce e asta, frate, Iulia, că nu-i? E pe... Nu, ceva nebun. Dă-l înapoi. Hai că îl priet. Faci tara la 0. Pune pe kilograme. Gata. Așa. Și ridică acum. Ți-am scare peste 7? Da, mă, da. Se vede? 8 Dar jumate. întoarce aia invers, nu ține așa, frate, la telefon, așa. Dar tu așa ai filmat, nu? Sau cum ai filmat cu ea? Nu știu, am filmat și așa, și așa, nu știu. Ui, cum nu, să- ui, n-ai treabă, așa o ții dreaptă. Hai, vezi? Da, s-a blocat ăsta, ai. Pune-l pe Gata, 0 acum. și... 8 jumate. Da, frate. Ți-am scare peste 7. Dar m-a scuipat de m-a spurcat. Cam ăsta e. M-a spălat tricou. Eu gata, le-am scos pe mal că e ora 4:30. E mare sau nu?
Ia minciocul. Da, mincioc. E mare sau nu e mare, frate? Ei, mare. Băi, mă doare mâna, îi. Da, abia l-ai luat, frate. Ha? Abia m-a aruncat-o, ei. Du-te, ți l-a luat din mers. Abia m-a aruncat. Dar nu o poți să scoți la mal. Da, fix. Uite, și feederul vezi că ți le. Liderul nu-i băgat. Nu? A, e de la joc. Asta e musculară. Uitați ce mare e, bă, băiatule. Mai mamă, dar ce frig e ei. Vin ăla cu frig. Dar și pe mine la fel. De mă rupt, nu așa. Se bagi n-am ce fac. Duci. Doare mâna să mă fătă mie. Scârții tamburul sau nu scârții? Dacă îi dau drumul la tambur, să duci. Dă-i drumul leac la tambur. Nu o să duci. Lasă așa, atât. Lasă-l. Așa. Mai strânge-l o leac. Ăla-i. Ca să poată să ia și fier. Așa. Ui, ești prost. Vai, mamă. Băi, mari fraiere. Nu știu cât are. Nu știu ni dracu, îi. Uite aici e aproape. Vezi? Da, uite frate, nu-l vezi, uite alea, stai așa. Uite alea, e acolo. E acolo, uite alea. Da. Da, frate, da. Bravo. Ai, ce-a fost să Asta e statul, da? Ce să-i fac? Uite alea. Băi, mă taci în poate, ești prost? Băi, comata! Da, cu o dat de mâlă, frate, e. O dat de mâlă, frate. Mai sunt vreodată, nu? Nu chiar, nu. Că dacă vrea să pleci, tu ăla vezi că e cu frână rapidă. Da, n-am să se pare, am pus Da, dar un pic e mult. Trebuia să-i leși așa ca să poată să mai ieși avut de târ. Așa. Încă un pic mai mult. să-i dau drumul? Nu, mai tare. Strângi. Atât. Așa, lasă așa. Mai strângi un pic. Atât. Încă un pic. Nu, las. Nu mai trebuie o leacă. Nu, lasă așa. Lasă-l. Îi dau câte o leacă, știi? Păi mă trage în baltă cu ulei. Păi mă trage în baltă, ești prost? Care mă trage în baltă, ești prost? Uite acolo, de aici nu mai e ce să mai face. Da, frate. Da, că e o alea deja de mâl, vezi? Da, îi belea cu mâlul cu asta. Ia să mai încoace undeva. Deja îmi place noastră să am baltă. Hai la tata. Deja am început să pun forță iară. Dacă o... Hai capăt, nu luat, aproape de ne-a luat? Bine, bă, bine! Bine, bă! Bine! Hai că e frumos, e.
așa mare. Nu contează. Vii tu să o iei de aici, că nu mai poți. Mă duc în cap. Hai frate. Stai o bere de la mine și pun la tine, da? Da. S-a că a rămas cu o bere. Eu abia m-am trezit ei. Frotălea. Chiar așa scrie. Nu. Ia să facem baie, nu? Hai, Mădălin. Dar nu se dă, frate. M-a lăsat ușor. Hai, Mădălin, trebuie să intri mult. Da, tati. Răbdare, tata. Gomada. Cum îmi treceau noapte, nu? Da. O tălea până unde -i. Bă, dar asta e frumos, Ștefan. Mhm. E la final. Mai încolo de măduț. Asta băgată, mă, destul. Dar vezi că nu vrea să vină? Păi e greu de aduse, frate. Dar știu de aseară, știu că e apa vine. Uite pe de pește, frate, ești nebun acolo. Bă, Ștefanul, chiar dacă îl scăpi ei, vezi, ai grijă că te postezi. Ultima mea frică. Hai, mă, du-ți. Dă-i minciocul în cap. Dă-i el invers. Eu nu i-am spune așa. Dar el e dușmănos, ei, nu? Da, da. Îi tai berea de pe Da. E dușmănos, vezi, dacă mi-ai face odată așa, la atingi la coadă, îi belea. El cred că... brăjală. Da. Las noapte, frate, l-am prins fără să Da, tata. zic de apă, de... Dacă trebuie Să băgași taiul să chiar. mai prindem pește. Așa Da. m-am aplicat. Trebuie să câștigăm, mai că prindem și noi, tata, mai prindem. Sămale. Nu te grăbi la a venit. Tatu, am Trebuie încet. a prins ca la mine. Ca la tine. Ca tine. Ca tine. Abia pe uite fac Ca și eu mine. una foto. Ca mine, mă. Ce? Ce s-a rupt? Are gaură. Ce are? Minciocul. Du-te. Lasă să fie. Să te uit. Am ozolit tot. Am ozolit tot. Du-te, care? 10. 7. 7 jumate. 8. 10. Văzut că are plus 10. Și eu la fel. Uleu. Până și cum o cântăresc? Păi nu, scoate de acolo. Ce? Scoate peștele din mincioc. Ca să scoate eu minciocul. Ah, da, e. Nu, nimic. O să zic femeia că iar miros a pizdă. Doamne, lasă pizdă. Bă, frate. Băi, frate, nu-i frumos. Despește-mă, Da, du-te, bă. Da, dar nu-i frumos. Ce are ăsta? E dimineața și la el.
E 12 ceasuri. Apasă acolo. Dai 12 ceasă. Haide cât este? Hai să vedem. 8, 9, 8, 12. Da. 12. Nu ți-am zis? Îi bag 3 kg de plumb în el. Nu ți-am De zis? 12 îl fac. 12. Câștigăm. Ce face Ștefan? Atât de departe. N-am tigaie așa mare ca să... Nu. Da, patul în jos. Tatu, Mm. n-a dat patul în jos. Nu e dat. A dat tecăul jos. Mhm. De ce? Pentru că vezi udăle ce patul în tăi. Îi murdărește, nu? Da. Și nu știi dacă nu a dat jos patul. Așa, atât. Nu mai înjurai, frate, da? Ce? Nu mai vorbi urât. Ok, dar spus și nu v-a Nu contează, nu mai repet și tu, da? Da. Bine. Opa, dar nici nu te-ai chinuit, frate. Nu te-ai chinuit la eliberat. Bravo, mă. Văd peștele Mhm. și tu? Mm? Într-adane. Da, cât de cât. În otoleac. Dau unul pe el, Doarmi? de la serios. Vezi, fac cum ai făcut și tu, da? E dormul... Dă-i un mincioc în cap. Dar du-te că-l prinzi în mâlă. Să vezi ce intru în apă, dacă nu intru până la gât. Duci? Dar nu acum. Da, ține. Da, Ții alea să-i așa, să mă duc în jos? nu acum, intru pe burtă. Să vezi ce bai fac azi. Să mă răcoresc, că nu mai pot, frate. Nu râde. M-am trezit târziu, frate. La 11:30 m-am trezit. E tienă asta. Oare? Hai, mă spari. Aseară erai țapăn, erai. Aseară erai țapăn. Asta, sara e asară, azi e azi. Aseară era țapăn aici. Până vezi cum țipa pe aici chiuie. Uș, am prins, ei! Care era trează. Mine mă doare capul și acum. Am luat o pastilă și eu. Da? N-ai, degeaba te duci. Tot o duci ca prost. Du-te leac pe burtă, mă duți. Dă-ți o leacă mai eu jos. Înoată, Pe Ștefan, că el are experiență la din. înoată și tu în 10 metri. Băi, la mine. Ține asta la el. Ce, mi-a luat-o? Dar ce? Hm? Cum? Am aruncat montura la mală, dar când ai lansat ai dat peste a mea și acum trebuie să scăpăm unul de altul. Păi dăm cabățul. Nu e ușor, vezi? Nu e ușor. Hai că eu scos și peștele. Stai frumos, ei. Stai mare, ei, hau. Stai 10. Fugi, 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 fugi de aici că te-a găsit tata. Pornir, nu? Da. 10. 10. 10, 10. Asta a scăzută, dar 10 are. Gata, mi-a spart recordul, am prins de 10. Bravo, mă. Hai, acum bagă-te în apă. Acum, acum e acum. Clopoțelul. Îl are, îl are.
Hai, că mă și bag. Mihai, eu te ajuta. Și n-a mea, a? Mihai, du-te. Ține și ăsta. Ține. Hai, Mihai! Hai, dublu! Hai, Evica! Ia-l! Ia doi! Ială. E aici! Dublu drill? Da, da. Mihai, țapă! Bă, ține! Ia-l! Hai. Haide, tati. Haide, tati. Haide. Știu că poți. Știu că poți, tati. Bă, dar s-a întâmplat acolo. Știu că poți, tati. Știu că poți să-i oprești. E bun că ai reușit să o scoți de acolo. Și mai ai încă o dată, dar vezi să nu slăbești fierul că pierzi peștele. Haide. Haide. Că poți. Așa. Haide mai repede. Să văd. Asta leacă, rață. Eu. Când începi a trage să pleci, atunci. Adică poți. Uite la fier să vezi cum e dată și după aia o descălcești. Hai cu lăsa așa și mă urca, să scoți pe aia discutăm noi astea. Știu că poți. Te baci tu în apă? Da, frate. Ăla-i scos? Ah, da? Mai contează acum. Peștele să scoți. Na, tot ai zis că nu vrei să prinzi niciun pește, ia că ai prins. Adă-l la mal, adu-l afară să-l vedem. Ai grijă. Ăla-i. Păi nu știu cât de mic e sau mare. Dar el că e scos, nu mai am. Bagă așa. Ei, s-a rupt firul, ia-l-i! Dă-i bani. Nu, e scăpat. Dai cum e. Din spate. Și este. A, până scăpat eu. Dacă ai luat-o? Nu vreau. Dar nu era mare. Nu era mare. Era gătat nasolul. A fost mică? Lasă și mie un fum de ubră. A fost mică atunci? E, da? Mică. Nu știu. Uite cum a luat-o. Uite, tata. Vezi că e pornit, da? Hai, tata, ca să-l ajutăm și pe măduț. Hai, vino cu a. Bine te vin. Hai, vino. Știu că pot să mă fug. Hai, pui. Haide, mă duc. Tu la ce? Da. Hai, dă. Să-i pui o etichetă pe dânsa că e norocoasă.
Stai așa să-l întreb acum, dar el vrea să duc încolo. Băi, cât ai prins pește mare? Cum așa? Are vreo 10 și. Da. Așa? Uite, am să ținem. Așa? Cum așa este? Nu, că doamna are 10 cred. Hai să-l văd și spun. Miros a mort. Nu când miros de aici, așa, Are bine. Iar? Altul? Ai grijă că nu urce, nu urca pe acolo. Dar n-ai nici altceva aici, nu? E acolo să te iau. Unde? La voi. Mihai, ai prins pește de mare? Mosei. Uite că e mare cu dragi. Dar hai să-l duc acolo. Du-l acolo. Bă, băiatul. Hai acolo și mă. Vezi? Încă o clasă. Opresc sau? Hai, frate! Hai, frate! Hai, frate! Hop! Hop! Hai, frate! Ah, Dă o leacă, deschide-l. are ăla prins acolo, frate. Eu mă sper la asta. Sunt frumoși. Ce budă. Ce budă lui ăsta. Are 10 și. Băi, 9700. depășește 10. Depășește. A? 9700 băieți, ceva. Cât vrei să mai stăm la pește? Mult. Mai stăm o zi? Nu mai stăm mult. Bă, frate, Ce? avem deja 20 de ore. Și vreau să stau mult. Mai vrei să mai stăm? Da, mult. Pentru că știi, mi-i place să stau mult. Da. Da. Bravo, tati. Bine. Da, de drum la filmare, filmează. Stai mai bariu? Bariu. Bă, dar tu n-ai intrat deloc în apă, frate. N-ar trebui să intri și tu? Hă? Trebuia să le pe tatu să scoată un pește, frate. Vei scos un pește? Dă-i, frate, dă-i. Hai, și bag-te în apă, hai. Nu, ei. Ei, nu. Trebuie să te uzei. Păi aia zic. Asta e, că s-o dat altul pentru tine. A, Ai grijă cu așa, că dacă nu-l scot eu. a, hai, vedem. Discalți-te. Eu zic să te discalți. Nu, că eu înapoi la seta bag el dacă nu. Mm. Nu poți că s-o lipi de mână. Ce? La seta. Ah. Hai, frate, bag-te o leacă. Bag-te, frate, o leacă. Păi cine intră? Ștefan filmează, Măduț fumează. Eu m-am spălat. A, uite, Măduț s-a spălat. Da, hai. Hai, dar tu chiar scăpei. Dă-ți papuci jos, varta. Uite, ia, că ăsta e chiar mare. Dă-i răbdi, papuci. Hai, aia zic. De la asta, frate. Bă, mereu am avut acel ceva, știi? Ia uite că și la mine o sărite. E a tău, Ștefănuț. E agățat acolo. Hai, ăla-i. Trebuia să dai și pantalonul.
Șmecherie, mulinetele șmechere. Ușor, ușor. Băi, calc încet, e. Sunt, cum îi zice? Scoici. Păi, dar un pas faci? Păi, încet. Poate faci tricou din alb, îl faci negru. Ți-ai lăsat telefonul aici, nu? Dar nu la tine, mă, nu filmez. La noi, la Ștefan. Mai încet, e, frate, mergi mai încet. Așteaptă că l-aduc. Mergi încet, mergi încet. Gândește că eu aseară m-am băgat, știi? Stai că ia fir. O, talea, ăsta e mare. Da, lasă, dă-i încet, trebuie să mergi încet încolo. Du-te, dar încet. Tu du-te, nu aștepta peștele acolo, că nu-ți vine. Dar trebuie să mergi, aia e. Du-te. Da, frate, da, trebuie să intri, ce vrei. Ăsta e frumos. Că vrea să ia fier o grămadă, o talea. Se duce bine, nu-i. Mai poți să dai vârf încolo, dacă vezi că se duce prea tare. Aia zic. Eu să dai pantalonul jos, dacă nu m-a crezut. Acum e de rușine. Hai, frate, vină cu tu. Hai. Băi, dar nu mai țin minte cum se strânge asta. I-am dat mai mult decât trebuie. Atât, nu? Gata. Hai. Ia uite că l-o luat și pe ăsta-lalt. Glumesc că îi trag eu. Hai, stai acolo. Cum te grăbi, Robert? Ce vrei, frate, asta e treaba. Pune-o leacă să vezi Asta e treaba, frate. ciocul, să vezi Da. cât are. Asta O palmă. tata. Bă, dar e mare, sunt și la băț. Îmi dau seama că eu am bețe din astea și știu ce zic. Ăsta dacă n-are 10 plus, fără să-l văd are 10 plus. 10? Zic, 100%. Eu cunosc bățul, n-am bețe din astea. N-are 10. Eu zic că are 10 plus. Hai să-l vedem. Fără să-l văd. Auzi cum faci firul. Vezi că nu caz. Eu zic că e strâns tare la tamburo. Tata, de ce stai chitele așa? Bă, frate, Ce? Conectat cu natura. un pic mai strâns acum, că dai în gol. Ăla-i. Să mai plecăm cu mașina? Da, frate, mai vrei la pește? Da. Vrei să mai stăm? Cât mai stăm? Cât vrei tu? Vrei să mai stăm? Da, mult. Mai vrei să stăm mult? Da, pentru Asta e bine. Stai un pic, dă drumul la ăsta, tata. Du-te la că-și aducă rută. Hai, leacă, că acum. Acum alea. Iată, asta ce poate noi în apă. Asta ce poate noi în apă, ai auzit? Am văzut. Hai, cum am băgat eu în apă, da. Dar trebuie, frate, cum adică? Asta, vii și la mine. E acum, dacă ai intrat... Tu trebuie să ții și din partea aia altă. Se poate rupi în cioc. Adică nu dat, nu. Te duci cu unul ca să-l ajut? Hai, Marco, leacă. Sunt scoiți la situație, de asta am greutate să mă... Așteaptă. Mai mulinează. Da, dar nu ridici. Stai așa, că nu mă găsi aici, da? N-are 10 plus? Bine, punem pariu dacă vreți. Pe pariu. Ce faci, mă, bați planseta în cap?
să ai vis, ca să nu mă apuc să cumpăr nici o cauză. Dar s-a încălcit aici tare. Că du-l direct la saltea. Nu se zbată la mine micio, că dai mari, băiatule. Iei găleata cu apă, unul? Are apă acolo. Băi, eu am zis 10 plus dinainte, da? Deci, băi frate, eu nu mai zic mai mult. Eu am zis cât? Peste 10. Oricum se vede care peste 10. Bă, 14, 15. N-are fost. Ba da. Nu cred, mă. Peste 13 n-are asta. Măi, nu știu, eu am zis 10 plus dinainte. Deci, tot e bine. Dai Ce să bună are punem. asta, mă mănâncă dacă o zic. Dai să punem tatu. Punem acum. Da, așa. Este scade pe Nu, nu. A, e ridicat aia. 11 jumate. Cât? 11 jumate. N-are 12? 14 ce? Nu te băi, dar nu are. Are burta mare atâta, dar este el așa mai atâta de zdrăvănoi. Ba, asta să dai. Uite, să mă fac și eu ca dracu. Dar mă atât, nu pot să spun. Gata, final de partidă. Bă, Andrei, unde ești? Acum e greu, l-a strâns. Hai, mamă. L-am lăsat. Pa, pa.